folosesc de niște instrumente din zona asta pentru a spune niște povești. Citesc din toate zonele literaturii și e adevărat că am citit foarte mult de aici. E adevărat că am fost foarte atașat de scriitori care au explorat zona asta. Iubesc libertatea pe care ți-o oferă tipul ăsta de literatură și sunt, nu știu cum să spun, îngenunchiat în fața marii imaginații a unor scriitori. Când am citit, nu știu, Dune, vorbeam noi într-un alt moment al întâlnirilor noastre, aveam 16 ani și am fost năucit. Mi-am dat seama ce poate face mintea umană, ce extraordinar este că poți să construiești un univers întreg care se întinde pe o istorie de zeci de mii de ani și că te poți întreba ce ar fi dacă. Ce ar fi dacă lucrul ăsta ar fi așa, ce ar fi dacă. Și când am descoperit că poți face asta cu puterea cuvintelor și cu gândul, am zis, da, asta iubesc să fac asta.